Explică. E problemă pe server. Mă ieși la mișto. Da. Avem un hacker pe server. S-a moartă că avem un hacker pe server. De ori rog. Nu știu, Relog, ce Alarmă falsă. Alarmă falsă. Mă auzi, da, și eu vezi că eu cam mi-ales caracterul. Relog, te rog frumos, bro, nu mai te mișca. Eventual. Asta nu știu dacă e de la reload, deci de la Să caracter. dea un relog, frate, că nu e, n-are pe. Lasă că i-am dat eu să dea. Na, uite, da, fac. O, mă. Mă auzi, dar eu cum îmi schimb caracterul? L-am ales în greșeală. Să le ales în greșeală, de ce să le ales? Ce? Nici nu merge să ștergă ăstea insini, să vezi. Nu, Asta e am greșeală, bro, ce ai? Păi da, dar eu nu vreau să fiu factor. O să se resetez. Limpeți. Ai văzut insini hacker, da? Știu că ești un fraier, să știi. Ăștia Cine? care mă fac tichet, asta e pixel, e posibil să fie hacker ca idee. Da, mă, dar nu, eu nu eram, eu am venit cu... la Dovid. Dovid a făcut ticket, s-a răspuns. Dovid era aici. Ce adică? Să-ți pot reseta caracterul, să ți-l faci iar. Ah, ok. Se Cristoase. Mă auziți, domnul? Da, te rog, spune. Unde a dispărut băiatul care e femeie? A dispărut.
Yeah, I'm Kimbon. Oh man, Salut! Little Chung? Îți dai seama. Ok. Junkie!